Bună seara, domnul Cristian Terheș. Bună Mă seara! mă bucur foarte mult că ați acceptat invitația mea de a face o discuție pe tema certificatelor digitale verzi. De unde a pornit această inițiativă acolo în Parlamentul European? Discuțiile, să spun, de la suprafață au fost justificate de faptul că, pe de o parte, blocându-se circulația și dintre state și, reinstituindu-se o serie de interdicții, a fost afectat sectorul, mai ales sectorul turistic, din foarte multe țări. Și atunci ăia din turism făceau lobby, alții care, cu tot ce înseamnă aviație, cu tot ce înseamnă transport în comune. Toată lumea spunea, faceți ceva să dați drumul înapoi la economie, la societate. Pe de partea cealaltă veneau liderii politici și spuneau, avem acest virus, trebuie să facem ceva, să-l oprim, să nu știu ce. Și atunci s-au venit cu această, public mă refer acum, vorbesc de discursul public. Neoficial însă, din câte am auzit și eu și am văzut că s-a mai scurs ceva public, se pare că se lucra la acest certificat de luni de zile, pentru că este o întreagă infrastructură de IT care trebuie pusă la punct și acum, vă dați seama, eu care am și lucrat în IT atâția ani de zile, am construit site-uri și baze de date și din aia poți construi un astfel de sistem într-o lună de zile. Îți trebuie timp. Și după ce am întrebat în stânga-dreapta și am cerut răspunsul la anumite întrebări, mi s-a spus că se lucrează de câteva luni de zile la acest sistem de fișare efectivă a populației sub acest pretext al facilitării libertății de circulație. Instituția europeană care a venit cu această reglementare a fost Comisia Europeană. Parlamentul European, deși se spune că e for legiuitor, nu are efectiv drept de inițiativă legislativă. Cine are drept de inițiativă legislativă este Comisia Europeană, care trimite o astfel de propunere Parlamentului, care după aia Parlamentul votează, amendează, schimbă, modifică. Dar nu Parlamentul inițiază, ci inițiază Comisia Europeană. Ce se mai întâmplă de acum încolo? Unde mai există discuții? Unde se mai poate schimba ceva? Procedura de legiferare de la nivel european cuprinde o serie de pași. Comisia Europeană face propunerea de text care merge la Consiliul European și la Parlamentul European. Cele două entități europene se pronunță pe text, după care are loc așa numitul trialog între cele trei entități, Comisie, Parlament, Consiliu, și vină cu un text de compromis. Textul respectiv se întoarce înapoi în Parlament pentru votul final, adică dacă europarlamentarii sunt de acord cu textul agreat și cu Consiliul, și se duce și în Consiliu. Deci aici ar fi probabil că luna aceasta, dacă nu mă înșel, sau la începutul lunii viitoare, în iunie, se va vota pe textul acesta. Mai este timp, câteva săptămâni, o lună, pentru ca oamenii să trimită e-mail-uri și să le ceară europarlamentarilor să voteze împotrivă. Și abia după ce acest text, dacă va trece de votul și de votul Parlamentului, textul va fi agreat de toată lumea, se publică în, cum ar veni, echivalentul monitorului oficial de la nivel european și, la cum spune textul actual, parcă în 3 zile după publicare intră în vigoare și se va implementa acest certificat. Odată implementat certificatul, va afecta pe fiecare om care vrea să se deplaseze dintr-o țară în alta și va afecta implicit drepturile și libertățile fundamentale. Oricum, va fi o luptă care trebuie, indiferent. Deci lupta aceasta trebuie dusă, pentru că chiar și atunci când majoritatea e de partea ta, e ușor să spui că ești de partea, că adevărul e de partea ta. Dar în situații când ești în minoritate și ai curajul să spui adevărul, acolo se vede puterea unui om. La fel și aici. Obligația pe care o avem fiecare, care credem în aceste valori, dumneavoastră în consimțământ, eu pe respectarea drepturilor și libertăților, altul pe libertatea de circulație, trebuie să spunem lucrurile acestea, pentru că la final adevărul va ieși la iveală. Deci mai urmează niște negocieri, după care forma finală va fi din nou supusă votului Parlamentului, forma finală a regulamentului. Bun, da. Există șanse ca acest regulament să mai fie respins în bloc sau cu cât trece timpul, șansele sunt din ce în ce mai mici? Depinde ce reacții sunt din partea oamenilor. Și aici contează foarte mult petiționarea inclusiv a partidelor naționale. Deci vă uitați la cei care ne urmăresc să se vadă cum au votat fiecare partid.
deci reprezintă europarlamentarii partidelor respective, și să le ceară să voteze în consecință. Oricum, asta e o bună lecție pentru toți, să înțeleagă miza alegerilor. Vedeți că mulți spun, de ce nu mă interesează alegerea? Păi toți sunt niște ticăloși, toți sunt niște corupți. Nu sunt toți. Că unii se mai bat. Dar uite, când ajungi într-o situație de genul ăsta, nu? Cât de bine era să ai mai mulți europarlamentari care să se bată pentru drepturile și libertățile oamenilor. Că suntem o mână care o facem. Deci de-aia e important, vedeți, implicarea cetățenilor și să nu mai stea pasiv, să-și trimită oameni hotărâți acolo, oameni care cred în cauza aceasta, în respectarea libertății fiecărei persoane. Cum se pot implica cetățenii, sau dacă cetățenii mai au vreun rol acum când discuțiile se duc între, Consiliul Europei, Parlamentul European, cetățenii cum se mai pot implica? Prin petiționare? Da, petiționarea directă a europarlamentarilor, petiționarea partidelor care au europarlamentari, petiționarea Consiliului, că aici avem președinția rotativă a Consiliului, cum se numește, cum a fost și România, 6 luni de zile, în 2019. Acum e Portugalia, are președinția Consiliului. Petiționați respectivii și spusurile, nu știu, respingeți, scoateți, modificați. Că deci, asta e. Petiționare vă referiți la trimiterea de memorii pe mail? Da, e-mail, corect, îi suni, le ceri întâlnire, să te întâlnești cu ei. Cum? Online, poate. Indiferent, nu contează. De origine. Da, dar le spui, te ceri întâlnire cu europarlamentare și vrei să te uiți în ochii lor și le spui, ție nu ți-e rușine că faci chestia asta. Trebuie să-i asculți pe oameni, că tu ești reprezentantul lor acolo. Înțelegeți? Și mai ales pe chestiuni din astea atât de sensibile. Aici e vorba despre a crea un sistem unde oamenilor li se permite să-și exercite un drept renunțând la alt drept. Aici e problema. Ori eu nu pot, indiferent care e opinia mea despre vaccinul. Nu contează. E vorba despre cetățeni, despre oameni care au dreptul de a respinge, de a nu fi de acord cu chestia asta sau de a zice că nu se votează, nu se vaccinează. Ori pentru oamenii ăia nu pot vota cu așa ceva. E simplu. Pentru că știți cum, oricâți bani ar avea firmele astea de lobby, ăia ca să intre înapoi în Parlamentul European au avut nevoie de voturi. Deci puterea tot la om e. Și îi spui efectiv, domnule, ai votat cu chestia asta, nu te mai votezi. Simplu. Deci nu mai avem ce negocieri. Bravo, îmi place ce spuneți. Deci oamenii trebuie să înțeleagă că trebuie să se implice și că implicarea face o diferență. Pentru că sunt foarte mulți oameni care consideră că ei nu au nicio putere. Și spun mereu, păi și dacă nu sunt împotrivă, ce să fac? Ce valoare are că zic eu așa? Că nu mă ia nimeni în seamă. Nu, are o valoare imensă. Imensă. Deci chiar dacă ei trimit un mail individual în numele lor, are valoare. Da. Ok. Păi are, pentru că gândiți-vă dacă, mai ales că ești român, dau un exemplu, și la un moment dat te trezești cu 5.000 de e-mail-uri de la români care îți spun votează invers. Păi ăla care se chinuie, care e deja din timpul lui, acum vă spun chestii din spate, să zic. Nu? Deci, pentru orice ales public, asta e valabil și pentru primar, și pentru consilier local, pentru orice a fi. Ăla dacă primește o scrisoare, orice oficial public, nu? Sau o plângere de la un om sau o cerere, ăla spune, să gândește în felul următor, domnule, dacă omul ăsta și-a luat din timpul lui să deschidă e-mail-ul, să încaute adresa de e-mail, să scrie, să trimită, să cutare, ăla crede în cauza asta. Ori oamenii ăștia, pentru oamenii aceștia, tema asta e cea mai importantă. Dacă tu ai dezamăgit pe oamenii ăștia toți se întorc contra ta și îți fac contracampanii. Deci la nivel politic așa se gândește. Oamenii aceștia nu gândesc decât în paradigma voturilor. Ori dacă oamenii își fac cuvântul, vocea auzită și partidele își dau seama că pierd voturi susținând acest certificat, vor vota în cuvânt. Chiar dacă poate ei lor le place și susțin chestia asta, dar zice, nu vreau să pierd alegerile. Știți că se întâmplă asta. Că unii votează de bună credință într-un anumit fel, că cred într-o chestie. Alții votează obligați de cetățeni, să zic, în direcția aia. Dar la finalul zilei nu contează. Important e să se respingă această prevedere cu certificat. Deci bine de știut că e important să fim activi, să petiționăm europarlamentarii, să le scriem și chiar și parlamentarii români să-i petiționăm. Da. Nu. Timpurile pe care le trăim acum sunt probabil fără precedent, deci o asemenea ofensivă asupra drepturilor individuale pe toate planurile, cred că n-a mai fost până acum. N-a mai fost, vă spun, din perioada celui de-al doilea război mondial. Ori niciunul dintre noi nu are dreptul de a decide cu privire la integritatea fizică a oricărei alte persoane.
Nu avem niciunul dintre noi dreptul ăsta. Pe care de consecințe nu poți vota, nu poți susține. La final, vă rog să transmiteți un mesaj cetățenilor referitor la, mai ales la problema aceasta cu adeverința digitală. Ce i-ați sfătuit pe oameni? Să nu se lase, să nu se teamă și să se lupte cu toată puterea pentru apărarea propriilor drepturi și libertăți. Asistăm în momentul de față la cea mai mare intruziune, atac al statului și al politicului, în fond și la urma urmei, la tot ceea ce înseamnă drepturi și libertăți fundamentale. Nu mai vorbim despre chestiuni abstracte, nu mai vorbim despre ceva ce se întâmplă în afara noastră. Vorbim efectiv despre dreptul de a dispune astfel cum noi dorim cu privire la propriul nostru corp. Ori acest drept absolut pe care îl avem cu privire la integritatea fizică, nimeni, niciodată, nici când, nu ni-l poate lua, iar în momentul în care un astfel de drept e amenințat, e necesar să luăm atitudine. Invitația pe care o adresez tuturor este să-și exercite drepturile constituționale și civile pe care le au de a petiționa europarlamentarii și partidele din România, solicitându-le europarlamentarilor să nu voteze acest certificat, dar în același timp să stea mereu atenți, vigilenți la ceea ce se întâmplă, să se informeze și să le spună și altora din jurul lor despre ceea ce se întâmplă. E singurul mod de a ne apăra, aș spune, în fața acestui asalt, care sperăm să se încheie cât de curând.